Astăzi vă prezint un multimetru FNIRSI tip clampmetru cumpărat de pe AliExpress. Pachetul conține clampmetrul, manual de utilizare, cablu USB-C pentru încărcare, sonda de temperatură și firele de măsurare. Modelul este FNIRSI DMC100. Puteți salva 10.000 de măsurători, măsoară până la 750 de volți și 600 de amperi și poate fi folosit în domeniul auto, electronică DIY, acasă sau în alte domenii. Are un ecran color de 2 inch cu rezoluție 240 cu 320 pixeli, are și funcție de afișare formă de undă și este alimentat de la o baterie litiu-ion de 1500 mAh, care ține super mult. Măsoară rezistori, condensatori, diode, continuitate, tensiuni și curenți continuu și alternativ, dar și temperatură. Are și detecție NCV, dar și frecvențmetru. Are și bec LED spre ghearele clampmetrului, putând fi folosit și în medii întunecate. Dacă vreți să vi-l comandați, găsiți în descriere linkul și codurile de reducere.